Ok, chatule, acum mergem la plimbărică până oraș. Revenim de acolo, din bazarul aici. Acolo, bă. Este marți și mergem la altă locație astăzi să ne plimbăm. Este ora 4 dimineața, cred. Și acum plecăm în 6 dimineața. Nu știu de ce pleacă așa mereu, dar nici nu știu cum să mă uit, că nu mai pot de oboseală deja. Am dormit vreo 3 ore până acum. Deci da, ne auzim după drum iarăși din nou, ca și celelalte vloguri în care am mers undeva să ne plimbăm. Și din câte se vede aici am ajuns la un templu, nu mai știu al cui este, dar vă las cu câteva cadre să vedeți și voi cum arată. Сака не красивый, знаете? Как бамбук сака не тростник. Это который сажается летом, а жнется зимой. А вот почему сака не красивый? Mari, his mouth. Nu mușca, mușca. Nu, legat la gură, nu mușca. Da. Și aici am ajuns în Valea Regilor, mai pe scurt, unde au fost îngropați faraoni. Vă las cu câteva morminte de faraoni să vedeți și voi despre ce este treaba.
Salutare chat, suntem în a 6-a zi și până acum am fost doar în excursii mai mult. N-am stat așa foarte mult la plajă și la piscină. O să stăm toată ziua pe aici și n-am făcut foarte multe filmări, dar o să facem oricum voice-over la tot ce s-a întâmplat. Cam asta e treaba. Ne auzim pe parcursul zilei și... Salutare chat, asta e ultima zi aici. Mergem la un magazin să mănânci și noi câteva dulciuri pentru acasă. Și e foarte cald și poate soarele și nu prea vreau să mai plec de aici că e foarte bine, dar n-avem ce face. Am stat aici o săptămână deja. A 8-a zi? Da, chiar că mai mult o săptămână. Putem. Da. Așa că ce să vă mai spun? Hai să vă arăt aici o moschee. Cam așa arată la o biserică, cum s-ar spune. Cam așa ar fi o biserică. Și mergem la un magazin acum. M-am spus să luăm câteva dulciuri. Și foarte cald, frate, și la noi când o să mergem acasă acum o să fie Foarte frig. foarte frig. Ne schimbăm așa. Bă, pe de parte a fost frumos, să fiu sincer, adică dacă nu mergeam la piramide sau acolo sau așa, ne plictiseam. Așa că mai bine că dacă vreți să veniți pe aici să mergeți și la piramide. Măcar la piramide, dacă... Chiar dacă stați cum am fost noi așa în Hurghada aici, o să faceți foarte mult până la piramide, undeva la 6 ore cu autobuzul. Asta e, până la urmă, închizi, dormi acolo, închizi ochii. Da, nu a fost chiar așa. Da, e ok în autocar la ei. Decât cu mașina mică. Asta da, că îți bagă frig, e totul bine. Și de-aia zic, îți bagă frigul în gât. Aole. E bine. Și cum spune pe aici lumea, e totul safe. Ne auzim de la magazin, poate vă arăt și acolo cum arată la ei un magazin. Și la ei magazinele sunt fără prețuri, adică nu există prețuri la ei, la magazine este nici preț, totul fără prețuri la ei. Totul rează, cum să spun, trebuie să negociezi, că dacă nu, se dă scump. Gata, am ieșit de magazin și uitați câte am cumpărat. Și asta? Și asta. Am cumpărat efectiv 3 plase cu dulciuri, cu mai multe. Și am dat 1.000.000 efectiv, bă. Aici un magazin foarte ieftin aici, dacă veniți în Hurghada aici la asta. Aici, așa. Foarte ieftin aici, pe bun, adică dădeam, cum zic eu, $0,50 pe o pungă de chipsuri. O ciocolată Dubai, dădeam, nu știu, $2, adică e ok. Chiar era foarte bine, prețurile erau bune rău. Ne auzim de la cazare din nou când o să plecăm spre casă. Din păcate. Gata, chatule. Plecăm spre casă acum, mergem la aeroport. Bagajul e aici. 2 bagaje frumos și gata.